Cum să leagă un motor de mașină de spălat de 220? Pe net sunt o grămadă de filmulețe cu firul 1, firul 2, firul 3, firul 7 și nu știe nimeni cum să leagă. Să leagă astfel. Vă uitați care sunt firele care vin de la Peri. Un fir, l-am identificat, nu are importanță că e 1, 3, 7, 15 și al doilea fir, firul verde, care vine aici. Celelalte două fire albastre, care sunt plus, sunt pentru un fel de termostat care oprește motorul când se încălzește prea tare. Cum să leagă? De ce aveți nevoie? Vă explic acum. Aveți nevoie de un șunt și un cablu de 220 care, bineînțeles, să aibă montate bornele pe el. Să leagă în serie, urmăriți astfel. Deci am identificat galben și verde care vin de la Peri și încă 3 fire care sunt 2 mai groase și unul mai subțire. Astea sunt de la bobina statorului, toate 3, și sunt folosite de mașina de spălat ca să dea eturație astea 2 groase pentru storcere și ăsta galben pentru spălare. Nu are importanță pe care le legați. În principiu le legați, folosiți astea 4 fire, cele 2 de la Peri și cele 2 mai groase. Să leagă astfel. În serie le legăm foarte simplu, folosim șuntul care doriți dumneavoastră. Ăsta vine de la Peria numărul 1, băgăm șuntul pe ea. Și legăm la una dintre cele 2 fire groase, chiar nu are importanță la care. Am legat. Acum luăm cablu de 220 și să leagă unul dintre ele, o bornă, la firul verde care vine de la cealaltă perie. Și cealaltă bornă la unul dintre firele, cele 2 fire groase. Deci, încă o dată, șuntul legat pe fir care vine de la bornă și pe unul dintre firele care merge la stator, chiar nu are importanța la care, și 220-ul legat direct pe celălalt fir care vine de la stator și pe unul dintre firele groase de la... Nu are importanță că e 1, 2, 3, 4 care vine de la stator. Bun, să facem și o probă. Eu bineînțeles că am un reductor de tensiune de la chinez, făcut de mine, adică asamblat de mine, nu făcut de mine. Se bagă în priză. Îl dăm pe minim, se bagă în priză. Observați că motorul se învârte înspre partea dreaptă. Dacă doriți să schimbați turația, este foarte simplu. Scoaceți din priză să nu vă curentați. Și se inversează. Se scoate 220 afară. Se inversează atâta, de la peria care vine legătura, se pune pe cealaltă perie. Asta e tot. Firul verde, punem pe firul verde. Se bagă 220 înapoi.
Și asta e tot. Observați că se învârte înspre partea stângă. Deci nu are importanță care fir e 1, 2, 3, 4, statorul și pediile. Mulțumesc! Pe schemă arată cam așa ceva. Acesta este rotorul, statorul, periile, firele care vin de la perii, firele care vin de la stator și firele care vin de la senzorul termic care e undeva pe aici. 220 de volt se leagă astfel. Se șuntează una dintre perii cu un fir de la stator și 220 se leagă pe una dintre perii și pe unul dintre firele de la stator. La stator veți găsi 2 sau 3 fire. Dacă sunt 3 fire, înseamnă că unul dintre ele e pentru o turație mai ridicată sau mai scăzută. Chiar nu are importanță la care îl legați, pentru că motorul oricum se învârte pe oricare fire de la stator legate în serie. Periile cu statorul și 220 de volți. Dacă vreți să schimbați sensul, e foarte simplu, nu se mai leagă la peria asta, se leagă la asta la altă și 220 vine din cauce la cealaltă perie și să o schimbați sensul la turație la motor.